Imaginează-ți că o cheie veche se potrivește perfect în cuietori din interiorul tău. Azi, Soarele în trigon cu Pluton creează exact genul de rezonanță care deschide uși fără zgomot, dar cu impact real. Această energie susține claritatea care vine după o perioadă de prefaceri. Vezi ce merită păstrat, ce trebuie eliberat și cum să-ți transformi intențiile în pași concreți. Trigonul te ajută să lucrezi cu profunzimea, nu să lupți cu ea, în loc să forțezi schimbarea. O îmbrățișezi și o lași să se maturizeze. Simți adesea cum anumite teme revin, ca un mesaj sub piele, iar acum există șansa să le dai un răspuns demn. Poți închide un capitol, poți renunța la o versiune veche a ta și poți alege o direcție mai autentică. Când apare o intensitate, întreabă-te ce protejează și ce eliberează de fapt. Acesta este momentul potrivit pentru decizii care te aliniază pe termen lung. Descarcă Pax, horoscop și astrologie din descrierea canalului pentru horoscoape personalizate. Analiză de relații și bioritm.